Cu o crosă de golf în mână, Dumitru Țâra lovește în problemele Chișinăului. Candidatul din partea Partidului Popular European la șefia capitalei și-a lansat spotul electoral. Pentru că simbolul campaniei este zâmbetul, el i-a îndemnat pe chișinăuieni să-și descrețească frunțile mai des. Dumitru Țâra spune că va lovi cu putere în problemele capitale dacă va ajunge să fie primar. Concurentul electoral mai afirmă că lucrurile se vor schimba în bine după ce locuitorii orașului vor deveni mai pozitivi. Oamenii nu-și mai zâmbesc unii altora, nu mai au sentimentul ăsta de educație generală, de a zice bună ziua, mulțumesc, tra-la-la. Când se intră în transportul public, nimeni nu se salută la magazin, nimeni nu se salută. Candidatul a lansat recent și o campanie socială interesantă. Împreună cu mai mulți voluntari, a lipit autocolante pe cele mai importante probleme din capitală. Stickerele au și un mesaj pozitiv pe ele. Zâmbește, e gratis. Votează, e important. Corupția, lipsa de educație. Cred că cea mai mare problemă e lipsa interesului primăriei față de oamenii care locuiesc în orașul Chișinău. Noi plătim și am plătit pentru drumuri bune, pentru trotuare, iluminat și așa mai departe. Cea mai mare problemă este faptul că se fură. Țâra mai spune că pe lista priorităților se află și locuitorii din suburbiile capitale, care, în opinia lui, nu se bucură de facilități egale cu cei din Chișinău. Grijă mare pentru suburbii în sensul de transport, interconexiunea de transport, infrastructura, ceea ce înseamnă apă și canalizare în fiecare casă. Candidatul PPE are în spate o carieră în diplomație, el conduce și grupul de presă Realitatea.